Bună! Sunt Elena, am 41 de ani, sunt din Republica Moldova și sunt profesor Fast Track Kids de 10 ani. În fiecare an, prin sălile noastre de clasă trec 10 de copii, fiecare cu propria lui poveste, energie și ritm de învățare. Dar există întotdeauna un copil care te face să simți ce înseamnă cu adevărat transformarea. Totul a început în una din lecțiile noastre, unde fiecare avea de făcut o prezentare. Când a venit rândul unui băiețel care era pentru prima dată în acest rol, lecția a luat o altă întorsătură. Lacrimile, neîncrederea, neliniștea m-au făcut să înțeleg că ceva nu este în regulă. Apoi am aflat, el niciodată nu a vorbit în fața unui public și niciodată nu a fost în centrul atenției. Cu trecerea timpului, lecțiile noastre pline de întrebări, explorări și încurajări au făcut minuni. Am observat cum a început să ridice mâna, să pună întrebări, să-și exprime ideile și să zâmbească atunci când descoperea ceva nou. Într-un an am văzut o schimbare incredibilă. Dintr-un copil retras a devenit un mic lider sigur pe sine. Pentru mine, aceasta este esența programului Fast Track Kids. Să vedem cum crește încrederea, cum curiozitatea se transformă în curaj și cum fiecare copil își descoperă vocea. E o bucurie imensă să știi că faci parte din acest progres, că dincolo de lecții ai cultivat încredere, curaj și dorința de a învăța. Pentru mine, cea mai mare bucurie este să văd cum un copil prinde aripi